Bun găsit tuturor! În cele ce urmează, vom trece la procesarea unei comenzi LRP imediat după crearea unui cont nou. După cum putem observa, în partea stângă a ecranului ne este transmis mesajul de la doTERRA cu bine ai venit, ID-ul de membru, care este numărul acela format din 8 cifre, și putem merge să intrăm în contul nostru prin apăsarea butonului Intră în contul tău. Suntem transferați aici unde ne sunt datele personale și în partea dreaptă, în contul meu, mergem și apăsăm pe comanda de loialitate. Bineînțeles, ne este prezentat programul de recompensare a loialității. Loialitatea ta este recompensată. Vis-a-vis de loialitate este un alt video pe care o să vă rog să-l urmăriți. Prin apăsarea butonului de Începe acum, ne setăm comanda LRP, comandă care, lună de lună, vom primi la data procesării ei, vom primi câte un e-mail de informare. De obicei, când setăm comanda de loialitate, adăugăm de cele mai multe ori 2 frankincense, deoarece depășesc ca și număr de puncte peste 125. Tămâia mă refer la cea de 15 ml. După cum se poate observa, ne anunță că a fost adăugat la loialitate. Adăugăm să fie 2 produse de tămâie în coș. Mergem și verificăm și observăm că sunt 2 articole în coș, cât și număr de PV-uri 135. Bineînțeles că comanda se poate edita în funcție de dorințele fiecăruia. Ulterior, mergem pe pasul următor. La pasul următor ne sunt deschise datele de procesare. De obicei alegem să fie înainte de data de 15, dacă este posibil chiar data de 15, ca să nu depășim această dată. Da? De ce? Pentru ca să primim produsul gratuit al lunii. Da? Deci comanda de loialitate este salvată și setată, mai bine spus setată, pe data de 14 februarie. Mergând pe pasul următor, ne spune să ne revizuim comanda de loialitate, ne anunță că am profitat la maxim de puncte și conform produselor din coș, beneficiem și de produsul lunii existent în luna respectivă și toate datele de la înscriere. Modalitatea de plată să fie salvată pe transfer bancar, foarte important lucrul acesta, și nu doar bifăm pe transfer bancar, ci și dăm și apăsăm pe butonul de salvează și continuă ca să se poată seta acea modalitate de plată. Și în partea dreaptă, pe butonul creează comandă, ne-am salvat comanda de loialitate. Să vă fie de folos și cât mai multe comenzi LRP. Toate cele bune!